Palatul copiilor din Baia Mare își așteaptă copiii și în acest an școlar cu o ofertă educațională variată. Pentru înscrierea, reînscrierea copiilor la cercurile din cadrul instituției este nevoie de cerere tip, copie după certificatul de naștere al copilului și copie după cartea de identitate a unuia din părinți. Înscrierile se pot face la sediul Palatului Copiilor Baia Mare sau online. Înscrierile pentru cercurile din structurile Palatului Copiilor Baia Mare, Târgu Lăpuș, Șumcuta Mare și Sein se fac la sediile din localitățile amintite. Cursurile sunt gratuite. Copiii se pot înscrie la cercurile de canto, muzică ușoară, etnografie, folclor, pictură, instrumente muzicale, ornitologie, karting, dar și la matematică aplicată sau cultură și civilizație engleză. După ani de deliberări, Veneția intenționează să experimenteze o taxă de intrare în oraș pentru turiștii care nu intenționează să nopteze aici pentru a evita supraaglomerarea orașului din cauza numărului mare de vizitatori, relatează Reuters. Așa a decis Consiliul Executiv din Primăria Orașului. Biletul, care va costa 5 euro, va trebui plătit de fiecare persoană cu vârsta de peste 14 ani care intră în oraș pentru o vizită de o zi. De asemenea, studenții, locuitorii din regiunea Veneto, oamenii care lucrează ori s-au născut în Veneția, precum și turiștii care au rezervare la un hotel din orașul italian, vor fi exceptați de la plata taxei. Scopul sistemului de testare este de a descuraja turismul zilnic în anumite perioade, mai ales primăvara și weekendurile de vară, când orașul riscă să fie sufocat și să devină nelocuibil pentru oaspeți și rezidenți. 30 de date calendaristice vor fi alese pentru a testa noul sistem, care va începe să fie implementat în primăvara anului 2023. Administrația Fondului pentru Mediu a anunțat că programul Casa Verde Fotovoltaice se suspendă ca urmare a unei hotărâri a Curții de Apel Oradea într-un dosar deschis de una dintre firmele care nu a fost validată ca și instalator. Asta înseamnă că nicio firmă de profil nu mai poate instala panouri din fondurile guvernamentale. AFM transmite că întreaga procedură a fost respectată și va depune toate eforturile pentru reluarea programului. Administrația Fondului pentru Mediu urmează să depună o cerere de recurs la Curtea de Apel Oradea în vederea deblocării și reluării programului Casa Verde Fotovoltaice 2023, iar acest lucru va fi realizat într-o perioadă cât mai scurtă posibil. La începutul lunii, lista instalatorilor de panouri fotovoltaice a fost validată și publicată pe portalul web al AFM, iar persoanele fizice fuseseră înștiințate că au la dispoziție peste 500 de instalatori validați, dintre care pot alege pentru a le fi verificate documentele depuse în cadrul programului de finanțare.